Venit, prieteni, astăzi ne jucăm Brawl Stars, dar din nou suntem, e ora 10 și 11 minute, filmez cam târziu, nu mă întrebai de ce, dar Surge and destroy. am încercat să postez așa seara ca să fie mai, nu știu, mai... nu știu cum să zic. În fine, suntem pe Brawl Stars. Acum mi-aleg brawlerul. What's this? Mai înainte l-am deblocat pe Leon, cu skin. De aici, de la brawleri. Behold, the blinding brilliance of aquatic awesomeness! În fine, asta e nou. În fine, eu joc acum cu... Hai să jucăm cu Mortis. Time to rest. Jucăm cu I am a creature of the night. Bun, ca să le luăm astea. Gata. Hai să-i dăm drumul. Eu zic că nu știu gata să joc cu un brawler bun. Mamă, Sam. I bring you the gift of darkness. Dar nu contează Getting revenge. la jocul ăsta. Da. I'm mortified. Nu știu că o să fie de 20. Mortally wounded. Nu mai mă joc cu Mortis în viața mea. Mă joc cu Surge. Party! Mă joc cu Surge. Îl băteam. Somebody call for Surge! Surge dă mult damage. Surge a fost... Nu, de fapt Spike a fost primul meu brawler. You got juice! Surge and rage! Brawler care l-a făcut. Oh, chill, bro. Chill, că vă bat. Chill. Chill, că te bat. Dacă e un viață. Oh, chill, că te bat. Gata, easy. Vreau să mă întreb dacă să postez, dar să mă întreb prima dată dacă voi apreciați. Și cu mamă cât te-am luat de la PES. Megabox? Avem un Megabox. Hai să vedem ce ne pică. Stai, cât costă? Mamă, 33 de lei. Doamne ajută din Megabox-ul ăsta să pice ceva bun. Ok, 9 chestii. Ok. Oh, de fapt e bine că am primit pentru avem un Chaos Star. Mamă, Star. Super rare! Asta trebuie să-i dai repede, ca așa să-i... Star drop-ul ăla, așa mi-a zis verișorul meu. Magic! Ce mi-a picat? Great! Time for more humiliation! Brawler. Berry. Nu cred. Brawler. Fraților, pe video. Pe video. Play. Instant am dat play cu el. Pe video. Pe video. Let's melt Berry. your hopes Mi-a and picat fleecy Berry. dreams. Din Star Mythic. Dacă îmi pica Legendary, era cel mai tare clip la orele 3.
Don't hate the horn. Chill. We don't make mistakes, just happy little accidents. Mi-a picat Barry pe clip. Bun, acum vreau să mă joc cu brawlerul meu preferat, care e Spike. Deci, eu când eram mic îl adoram brawlerul ăsta. Acum e ora 10 și cam târziu, n-am să vă mint, târziu pentru content bun, dar nu contează. Aici suntem să ne distrăm, nu să ne dăm hate. În fine, dăm la ăsta, la Edgar. Oricum o să-l omor, că e slab Edgar. Acum Edgar, înainte era bun, dar poi, ce slabă de mine. Bine că au venit brawlerii ăia noi, dar atât de slab. Am dat pe lângă. Nu cred. Scuzați lag-ul meu, baterie de aia. Stai că e aici. Vino Edgar cu acela. Dai. Bun. Vino Edgar. Cam Fortnite. Dau cam Fortnite. Easy. Cam Fortnite. Ok. Bibi. Vreau să zic că un anunț. Spuneți-mi la Liam Roblox. La Liam Roblox. Știți, la prietenul meu să-mi debrele conectul. Pentru că când a fost pe mine pus cu el mi-a furat. Și am sunt supărat pe el. Și m-am dezabonat de la el. Chiar m-am supărat. Deci vă rog, ziceți să-mi dă el înapoi, că dacă nu ne supărăm. Super rare. Și-l bat. Ok, mai jucăm încă un match și mă pun să mă joc un match de Fortnite. Nu, la ora asta. Să te joci Fortnite pe PlayStation. Ultimul match și cam asta a fost videoclipul de seară. Un anunț interesant. Vreau să postez o dată. Vreau să postez câteodată, să postez așa la orele târzii. Ar fi tare, că dacă mai țineți minte, la 6 dimineața pe Rival. Dacă mai țineți minte, cei care vă uitați la canal, vă fac chestii interesante. Dacă vreți să le fac și mai interesante, adică ne jucăm jocurile astea, da, nu astea cringe. Adică nu ne jucăm Brookhaven sau... Astea sunt cele mai proaste jocuri, credeți-mă. Când eram mic, da, mă jucam, dar nu, acum sunt plictisitoare. Nu înțeleg cine să mai joacă Brookhaven. La început, da, să mă jucam. Recunosc. Acum, cine să mă joacă Brookhaven? What is this? De ce asta mă bat trailerul ăsta slab? Yes! Bun. Cam asta a fost videoclipul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut și mai vreți și alte episoade cu Fortnite și cu astea. Ok, nu mi-a picat nimic. Și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa! Rare.